Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi îți voi arăta cum să-ți alegi un laptop sau, cel puțin, ce să iei în considerare în momentul în care vrei să faci o astfel de achiziție. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a începe pălăvrăgeala despre laptopuri, puteți observa că am pe masă vreo 3 laptopuri și mai am aici o măsuță cu și mai multe laptopuri. Sunt niște exemple orientative despre care vom vorbi în minutele ce urmează, însă, înainte de a trece mai departe, ar să vorbim puțin despre cum se categorizează laptopurile. Practic, exact ca și la telefoanele mobile, poți să le împarți în 3 mari categorii: entry level, mid-range și, bineînțeles, high-end sau flagship. De exemplu, MacBook Pro este un tip de laptop flagship. Bineînțeles, Apple-ul nici nu are altfel de laptopuri sau altfel de produse, dar trecem peste. Așadar, avem entry level, mid-range și high-end. La rândul lor, toate aceste categorii se împart în alte subcategorii, și anume cele generale, cum ar fi laptopuri Office, Home, laptopuri simpluțe, laptopuri cu funcționalități reduse și așa mai departe. Mai avem laptopurile de tip business, orientate către a face business, orientate către productivitate și, bineînțeles, nu au capabilități media extraordinare. De asemenea, mai avem ultrabook-urile, un fel de laptopuri care se pretează la absolut orice activitate, sunt foarte subțirele, foarte atrăgătoare, însă costă la rândul lor destul de mult și, bineînțeles, nu toată lumea își permite un astfel de laptop. În final, avem ultimele 2 categorii de laptopuri și anume workstation-urile și cele de gaming. Bineînțeles, cele de gaming sunt dedicate pentru activități de tip gaming și au un aspect mai futurist, ca să spunem așa. Unele sunt mai subțiri, altele sunt mai elegante, însă vom vorbi despre fiecare în parte. Iar cele de tip workstation, practic, sunt niște laptopuri cu niște procesoare foarte puternice, niște plăci grafice destul de potente, pe care le poți pune într-un dock și te poți bucura de mai multă performanță. Însă, acelea sunt orientate strict către productivitate, către randări video, către randări grafice, piese 3D și așa mai departe. Din păcate, nu am unul la îndemână să vi-l arăt, însă vom vorbi despre fiecare în parte, sau mai bine spus despre fiecare categorie în parte. Așadar, haideți să începem cu cele entry level sau cu cele low end, ca să spunem așa. Iar aici am un laptop de la Asus, un laptop de la Lenovo și, bineînțeles, un laptop de la Acer, pe care le vom arăta în minutele ce urmează. Dar hai să începem cu cel mai basic laptop pe care l-am aici. Modelul pe care l-am este un Asus VivoBook, un laptop foarte simplist, bineînțeles, arătos, destul de gros și calitatea materialelor nu este extraordinară cum ar fi în cazul unui Lenovo Yogabook. Dar haideți să vedem ce înseamnă un laptop entry level. Am o selecție de porturi obișnuită, cum ar fi VGA, RJ45, acesta are și un plus, anume USB tip C, avem HDMI, 2 USB-uri, unul dintre ele fiind 3.0. De asemenea, ecranul este un ecran HD, nu este un ecran Full HD, are un finisaj lucios, marginile sunt făcute din plastic și sunt imense, există un oarecare flex și asupra șasiului, dar și asupra carcasei. Un astfel de laptop se întinde undeva între 1500, 2200, 2500 de lei și acesta în particular are un i3 generația 7-a și cu un Nvidia GeForce 920, care, evident, are 2 GB, însă nu este foarte performant. Poate să ruleze jocuri, poate să ruleze filme și de aceea se pretează cel mai bine la acțiuni de gen Office sau Home. Văzut filme, scris text, stat pe rețele de socializare și așa mai departe. Însă, sunt oameni care nu vor fi mulțumiți cu astfel de laptopuri. Adică, vor spune, bă, e prea gros, bă, e prea greoi, e prea făcut din plastic, nu-mi place finisajul, nu-mi place tastatura, nu-mi place cum se mișcă. Și aici mai am un alt laptop de tip entry level, dar de la Lenovo. Însă, este ceva mai subțirel, are finisaj cu capac de aluminiu, baza în continuare este din plastic, am
un ecran aproape bezel-less, sau mai bine spus narrow bezel. Am un panou Full HD IPS, o tastatură normală, am și numpad, nu flexează atât de mult nici baza, dar nici capacul. Dar dezavantajul este că din fabrică modelul acesta vine cu 4 GB RAM, 1 TB spațiu de stocare și practic cam atât. Este cu AMD și rulează cu placa integrată Vega 8. Din punct de vedere al performanței, nu este la fel de puternic ca acest Asus, însă acesta este mai portabil, este mai arătos și mulți oameni vor alege un astfel de laptop în favoarea performanței. Mergem mai departe către segmentul mid-range. În segmentul mid-range, e bine, aici se întâlnesc mai multe lumi. Se întâlnesc elemente din segmentele foarte scumpe, precum găsim aluminiu, găsim șasiuri mai subțiri, găsim, de exemplu, muchii foarte înguste ale ecranului, ecrane Full HD și, bineînțeles, SSD-uri și cel puțin peste 4 GB RAM. Exact ca și în cazul celor entry level, și cele mid-range se împart în 15.224 de alte categorii. Adică Lenovo, pentru acest model în particular, care se numește Lenovo 530S, are și un model cu i5, are și un model cu AMD mai performant, are și un model cu placă video dedicată și așa mai departe. Chiar dacă el este un laptop mid-range din punct de vedere al construcției și al selecției de porturi și, bineînțeles, a echipării plăcii de bază, există și modele mai performante. Însă, mulți nu ar dori să plătească pe un astfel de laptop 4.000 de lei doar pentru că are un i7 generația a 8-a, să spunem. Un alt laptop pe care îl mai am și se încadrează în segmentul mid-range spre high, însă acesta este un laptop business. De ce este un laptop business? Hai să vedem. În momentul în care deschid laptopul, pe lângă faptul că are un design liniar și este foarte plictisitor, exact ca oamenii de afaceri, no offense to anybody, avem un ecran Full HD, avem niște muchii de plastic destul de grosuțe. Aici am posibilitatea de a ascunde cu o clapă camera web. Probabil ești într-o conferință și vrei să bei un pahar cu apă și nu vrei să te vadă lumea cum bei tu un pahar cu apă. De asemenea, selecția porturilor, spre deosebire de acest model. Am RJ45, am HDMI, am și un Kensington lock, mai am încă un USB, un card reader, un combo jack audio. Bine, în ultima vreme cam toate laptopurile au început să aibă combo jack audio, însă mai am un DVD writer. Să fim serioși, câți oameni mai au nevoie de DVD writer decât dacă li se impune la locul de muncă sau activitatea lor implică scrierea de DVD-uri sau scrierea de CD-uri. Așadar, dacă tu ai vrea să-ți cumperi un astfel de laptop, pe tine nu te-ar interesa funcția aceasta. Ar trebui să plătești în plus pentru un CD-ROM pe care tu îl vei folosi probabil o dată pe lună. Așadar, dacă îți place neapărat un astfel de laptop, îl poți achiziționa. Dar aici vorbim despre optimizarea procesului de gândire și alegerea unui laptop. Mergem mai departe, rămânând tot în segmentul mid-range. Iar aici mai am un exemplu de laptop de la Acer. Este e o combinație între Ultrabook și laptop, sau mai bine spus, între Ultrabook și notebook. De ce? Avem un profil destul de subțire, se aseamănă cu un Ultrabook, avem aluminiu pe capacul din spatele ecranului și, bineînțeles, capacul șasiului este și el făcut la rândul lui din aluminiu. În schimb, baza rămâne plastic. Hai să vorbim puțin despre capacitățile acestui ecran. Aici deja avem un panou Full HD, acoperit, sau mai bine spus protejat cu sticlă. Este foarte, foarte lucios și reflectă lumina. Probabil dacă îl vei folosi într-un mediu office nu te va deranja absolut deloc acest aspect. De asemenea, avem un senzor de amprentă și tastatură iluminată. Chiar dacă regăsim și pe modelele mai ieftine, cum ar fi 530S, tastatură iluminată, asta nu înseamnă că este neapărat un laptop mid-range. Modelul acesta are 8 GB RAM, placă video dedicată și un procesor i5 generația a 7-a. Ceea ce înseamnă că, din nou, nu este o uzină, însă face treabă Office și Home foarte bine și pe lângă asta ai un bonus, aspectul foarte plăcut.
De asemenea, selecția de porturi nu este ca la un laptop de tip Office, adică nu mai avem UFO RJ45, nu mai avem nici măcar VGA. Avem două USB-uri 3.0, un USB tip C, HDMI, card reader și, bineînțeles, încă un USB 2.0. Este un laptop subțirel, cântărește undeva la 1 kg 600 și, bineînțeles, nu o să aibă niciodată funcțiile unui laptop high-end. Ei bine, aici am un laptop căruia îi pot scoate bateria, nu are capacul sigilat, sau mai bine spus, nu are capacul peste baterie. Hai să-l și deschidem puțin, dar hai să ne uităm puțin. Avem flex, este o carcasă în totalitate din plastic. Avem un ecran Full HD cu finisaj mat, muchii din nou foarte groase și, bineînțeles, capacul la rândul lui este foarte gros. Avem puțin de tot flex pe tastatură, nu avem ca în modelul V130. Practic, aici fiecare producător își alege materialele și fiecare producător alege cum să construiască șasiul unui laptop. Însă, modelul acesta are un i5 generația 8-a cu placă video de la AMD. Și aici o să intervină următorul capitol, sau mai bine spus următoarea secțiune despre care vom vorbi: cum să-ți alegi laptopul în funcție de performanțe, sau mai bine spus, ce să alegi. De ce? Pentru că foarte multe laptopuri au procesoare Intel și, de exemplu, în generația 8-a de Intel, la i3 sunt câte 5 modele de generația 8-a de i3, câte 4, câte 5, câte 6 modele de i5, i7 generația 8-a 8000 și ceva și așa mai departe. Și vom vorbi despre ceea ce înseamnă fiecare terminație de la seria respectivă. Și acum ajungem la final, sau mai bine spus, la segmentul high-end. Și, bineînțeles, s-a nimerit să am aici, la mine, sau mai bine spus, la îndemână, două laptopuri. Unul business, și veți vedea imediat de ce spun că este business, și unul orientat către portabilitate, mobilitate și așa mai departe. Ei bine, acest model este cumva un văr de-a lui acest laptop 530S. Acesta este S530. Nu știu de ce Lenovo s-au gândit să le numească așa, însă hai să vorbim puțin despre acest micuț. Ok, avem așa, carcasă full de aluminiu, și spatele, și șasiul, dar și capacul. În momentul acesta putem vedea că avem un panou IPS Full HD, care este foarte calitativ și pe care mi-am pus amprenta în momentul acesta. De asemenea, avem muchii ale ecranului foarte înguste. Avem un touchpad imens, aș putea spune, tastatură iluminată, nu mai avem acel numpad. Din nou avem un senzor de amprentă și, bineînțeles, profilul laptopului, care este foarte subțire. E bine, ai putea spune că Lenovo vor să concureze cu MacBook Air, de ce acela este de 13 inch, este micuț, este finuț, este ultra portabil, iar modelul pe care l-am eu aici este cu un procesor i5 generația 8-a. Există și variante cu i7, există și variante cu plăci dedicate și așa mai departe. Din nou, despre serii și despre cum să te uiți la seriile laptopurilor vorbim în minutele ce urmează. Ei bine, acesta este un Ultrabook în toată regula. Și de ce spun Ultrabook? Avem materiale premium, este foarte subțire, este foarte portabil și se poate deschide la puțin mai mult de 180 de grade. Nu știu cine ar folosi laptopul așa, dar trecem peste. În final, am aici un HP ProBook și vom vedea imediat de ce îi spune HP ProBook. Haideți să ne uităm puțin pe spatele laptopului. Avem acces la componente fără să dau capacul jos, pot să schimb hardul, pot să îl curăț foarte ușor. Haideți să ne uităm la selecția de porturi. RJ45, da? HDMI, VGA, două USB-uri, un USB tip C cu capabilitate de a transmite imagine, deoarece are și DisplayPort. Aici mai avem un port USB cu încărcare și, bineînțeles, un card reader. De asemenea, avem și acel lock. Este greoi, nu este făcut să-l ții după tine absolut toată ziua.
are ceva flex, însă este un laptop foarte bine închegat, trage aer pe dedesubt și îl suflă prin lateral. Este o namilă de laptop. Ok, hai să-l deschidem și în momentul în care o să-l întorc veți vedea exact de ce am spus că este de business. Aici avem aluminiu periat, senzor de amprentă, butonul de power care este foarte elegant, așa făcut o dunguță, un ecran Full HD, anti-glare, nu am bezelurile nici groase, dar nici subțiri, tastatura este foarte elegantă și discretă și, de obicei, funcțiile pe care le regăsim la aceste laptopuri, sau mai bine spus, avem buton pentru tăiarea microfonului. Nu cred că îți trebuie neapărat acasă buton să-l pui pe mute. Sau nu cred că îți trebuie neapărat buton pentru a proiecta către un alt ecran sau bineînțeles către un proiector. Însă laptopul acesta are și această funcționalitate. Acesta este echipat cu un procesor i7 generația 8-a, dar, din nou, ca și în cazul celorlalte modele, există și alte variante, cum ar fi i5, i3, ăsta din câte știu nu cred că există cu i3, dar există cu placă video dedicată. Acum că am terminat cu laptopurile și ne-am uitat la mai multe variante din mai multe categorii, hai să vorbim puțin despre cum să-ți alegi laptopul, sau mai bine spus, cum fac eu atunci când îmi aleg un laptop în funcție de nevoile mele. Așadar, și tu poți să-ți pui aceste întrebări ca să-ți afli nevoile și să alegi laptopuri după serie, producător și, bineînțeles, cum să-ți satisfaci nevoile digitale. Înainte de toate, trebuie să răspunzi la niște întrebări, și anume, ce vrei să faci cu el, la ce nevoie ai de el, ce performanțe ai nevoie, ce fel de ecran, HD, Full HD, 2K, 4K, 144 de Hz și așa mai departe, spațiul de stocare, autonomia și, bineînțeles, performanța. Ai nevoie de performanță astrală sau ai nevoie de un laptop pe care eventual să-ți pui un wallpaper drăguț, să arate mișto ecranul și probabil să te uiți la filme și așa mai departe. Mai devreme am spus că vorbim despre procesoarele Intel și haideți să le luăm în ordinea lor crescătoare și, mai bine spus, în popularitatea lor în ultima vreme pe laptopuri. Și anume, avem așa: Celeron, Pentium, i3, i5, i7 și, bineînțeles, o să apară și i9, dacă nu deja au apărut laptopuri cu i9, variantele mobile. Ei bine, hai să le luăm pe primele trei: Celeron, Pentium și i3. Și mai precis, generațiile mai vechi de 7 în ceea ce privește i3-ul. Hai să găsești procesoare dual core și quad core în segmentul Celeron, care acesta este practic mai mult basic, un procesor basic. Este făcut să-ți afișeze imagine, să poți să scrii niște text, să poți să copiezi niște documente, să trimiți niște mail-uri și eventual să te uiți la filme Full HD. Dar nu toate seriile sau nu toate modelele au această capacitate. Mergem mai departe către seria Pentium. Seria Pentium este ceva mai potentă și, bineînțeles, ultimul model, și anume N5000 Silver, care este destul de popular pe laptopuri și pe modele care îmbină un notebook cu un ultrabook la un preț decent, cum ar fi Acer Swift One. Seria Pentium. Seria Pentium, din nou, există și cu dual core și cu quad core. Este foarte eficientă în ceea ce privește consumul de energie și sunt unele procesoare care consumă inclusiv 6W. Așadar, o să ai o autonomie destul de mare în ceea ce privește funcționalitatea unui laptop, însă nu o să ai performanțe foarte bune. Adică, este posibil să ai Chrome-ul deschis cu 3 taburi, o să se încarce RAM-ul și în momentul în care ai și YouTube-ul deschis, vrei să mai deschizi o altă aplicație, deja se mișcă încet. Nu prea îți convine chestia asta, decât dacă, nu știu, să spunem că ai stat la birou toată ziua, ai acolo un Excel deschis, mai arunci un ochi pe mail și cu asta basta. Din nou, procesoare basic. Și acum hai să vorbim despre i3. Aici, în segmentul acesta de preț, sunt procesoare și home, dar și office based. Mai bine spus, poți să te uiți și la filme, poți să faci și task-uri office, însă nu au putere de procesare extraordinar de mare. Mai puțin ultima serie de la Intel de i3-uri, generația 8, mai bine spus, care m-a lăsat puțin impresionat.
De ce? Pentru că nu se blochează. Adică pot să mă uit la filme, pot să scriu mail-uri, pot să trimit tot felul de alte drăcovenii pe WeTransfer și așa mai departe. Pot să am și VLC-ul deschis, pot să am și un torrent deschis și cu toate acestea multitasking-ul funcționează. Nu se blochează și nu stau să aștept o grămadă de ani. De asemenea, dacă ai și un spațiu de stocare de tip SSD, se va mișca mult mai rapid față de un HDD. Cam astea sunt procesoarele pe care le găsești pe laptopuri sub 2000 de lei. Desigur, există și modele mai vechi pe care le vei găsi pe piață, de exemplu un i5 generația, să zicem a 5-a sau a 6-a, laptopuri cu i7 care au procesoare quad-core, ce încă sunt bune. Performanțele sunt bune, însă, spre deosebire de ultima generație de procesoare, nu sunt atât de eficiente. Și trebuie să iei și acest lucru în considerare. Dar, hai să nu ne depărtăm de următorul segment și anume i5 și i7 în laptopurile accesibile. Ei bine, multe dintre ele vor avea doar grafică integrată. Adică vei găsi un i5 cu Intel HD Graphics 600 și ceva, de exemplu. Ei bine, aceste laptopuri, din nou, sunt orientate către Office, către home usage și nu atât de mult către productivitate. Vei observa că, de exemplu, acest laptop este un Lenovo 330S. Vei găsi variante cu AMD, vei găsi variante cu Intel, iar variantele cu Intel sunt așa: i3, i5, i7, i5 cu placă dedicată, i7 cu placă dedicată și acolo sunt mai multe variante și vom vorbi și despre plăcile dedicate puțin mai târziu. Însă, când vine vorba de ales un laptop, gândește-te așa: vrei să faci chestii basic, mergi cu Pentium și cu i3. Vrei să faci chestii super basic, adică doar să ai o bucată de plastic aprinsă care să-ți afișeze niște imagine, poți să faci asta și cu un Celeron, bine mersi. Mai departe, vrei să faci lucruri puțin mai complicate și anume multitasking, filme și de preferat filme Full HD, mergi cu i3 ultima generație sau i5. Vrei performanțe de top și vrei să faci lucruri avansate, inclusiv puțină editare de imagine, poți să mergi cu un i7. Chiar dacă nu are placă dedicată, Photoshop-ul o să meargă destul de greu, însă poți să termini treaba, poți să faci treaba și cu un i7 cu placă video integrată. După ce ai atins punctele pe care vrei tu să le faci cu un laptop, încadrează-ți undeva performanțele de care ai tu nevoie, și anume seria Pentium Celeron i3, i5, i7 generații mai vechi sau ultimele generații, pentru că acelea sunt și mai performante, sunt mai eficiente din punct de vedere al consumului de energie și, bineînțeles, sunt mai noi. Practic, ce fac ei cu fiecare generație, iau ce au construit deja și îl îmbunătățesc. Nu e ca și cum ar reinventa roata. Am spus că vorbim despre terminația seriei de procesoare. De exemplu, i5 5820U. Acest U înseamnă că e undervolted, sau mai bine spus, intră mai puțină putere în procesor, spre deosebire de varianta de desktop. Practic, ele au exact același set de instrucțiuni, fac exact același lucru, însă fiind cumva modelate pe partea mobilă, adică pe laptopuri. În momentul acesta în care tu ai un procesor de tip U, într-adevăr este foarte performant, dar în momentul în care îi dai să facă ceva foarte agresiv, cum ar fi randare video, e bine, acesta va intra în throttling. De ce? Pentru că, e bine, pe un laptop nu ai cum să ai răcirea unui desktop decât dacă ai un gaming laptop sau ceva foarte scump. Așadar, U înseamnă undervolted, H înseamnă high power, K înseamnă unlocked, deși sunt foarte puține modele de laptopuri care au procesoare K. High Q înseamnă high performance graphics quad core și, bineînțeles, mult mai multe pe care nu le voi detalia acum. Cele mai populare sunt variantele U, adică undervolted, HK sau HQ pe laptopurile de gaming. Însă am să las un link de pe pagina Intel în care explică exact fiecare terminație în parte, deoarece sunt foarte multe împărțite pe serii și așa mai departe. Acum am vorbit despre Intel, însă pe piață există și AMD și aparent AMD-ul, contrar așteptărilor multor oameni, nu mai e cum era pe vremuri, adică
toată lumea spunea că ai un laptop cu AMD, haha, se încinge și așa mai departe. Într-adevăr, se turează ventilatorul destul de mult pe un laptop cu Ryzen 5, să spunem, și Vega 8 integrat, ca în cazul acestui Lenovo 330S, însă în momentul în care nu este conectat la priză, el se răcește pasiv. Asta a rămas la atitudinea producătorului, nu am ce să fac, însă poți modifica setări și te poți juca și așa mai departe. Același lucru se întâmplă și cu AMD, sunt împărțite pe serii, seria A, seria FX, seria Ryzen și așa mai departe. Ryzen 3, Ryzen 5 și Ryzen 7 sunt niște procesoare care sunt mult mai ieftine decât Intel-ul, spre deosebire un laptop, același model, cu AMD este cu câteva sute de lei mai ieftin decât un Intel. De ce? Pentru că în momentul în care tu plătești acei bani, plătești și brandul, plătești și prestigiu, dar plătești și driverele și, bineînțeles, toate elementele investite în acel procesor, sau mai bine spus, în acel produs. Așadar, probabil acesta este motivul pentru care Intel este mai scump. Implicit și laptopurile cu Intel sunt mai scumpe. De exemplu, eu pentru acasă și pentru a edita câteva fotografii, nu la nivel profesional, ci doar o mică corecție de culoare, să mă pot uita la niște filme și să fac multitasking, am ales, de exemplu, modelul acesta. Acesta e laptopul meu, este un Lenovo 330S pe care l-am menționat și mai devreme. Este un laptop care îmbină două lumi, îmbină un notebook, office și home cu un ultrabook. De ce? Ei bine, am un capac de aluminiu, un profil subțire și, bineînțeles, o performanță destul de bună, ceva mai slabă în comparație cu ultima generație de la Intel de i5, adică 1250U. Aici am S530, este un ultrabook de la Lenovo și voi vorbi practic ne imaginăm că modificăm acest laptop ca să putem să scădem sau să creștem prețul. Acesta este un ultrabook de top cu elemente premium, cu un procesor ultima generație de i5, ceea ce este foarte scump, cu o performanță destul de bună pentru un ultrabook care este dedicat practic portabilității, nu este dedicat productivității, deși pe el scrie productivitate, dar într-adevăr poți să editezi câteva fotografii, doar că se încinge și nu e făcut să-l forjezi pentru că este foarte subțire. Modelul acesta se găsește pe piață undeva la 4000 de lei. Pentru 4000 de lei tu plătești carcasă subțire, aluminiu, ecran cu sticlă, ecran Full HD, sunet audio foarte bun și, bineînțeles, o selecție destul de limitată de porturi. De ce? Pentru că am doar HDMI, 2 USB-uri și un USB tip C. Spre deosebire de un tip de laptop business office, cum ar fi acest HP, care costă la fel de mult, doar că diferența dintre ele este următoarea. Mult mai mare, este făcut din plastic, am acces la componente mult mai ușor și selecția de porturi este mult mai generoasă, și anume VGA. Dacă stai să te gândești, cine naiba mai folosește VGA? Dar există momente în care te duci într-o sală de conferințe, ai de făcut o prezentare și proiectorul de acolo are doar VGA. De aceea îți trebuie un astfel de laptop dacă ești o astfel de persoană. Ai și USB tip C cu DisplayPort. De ce? Pentru că poate mergi într-o sală de conferințe care este ultra dotată din punct de vedere tehnologic și ai nevoie să faci o prezentare, doar că nu ai port. De exemplu, pe acesta am USB tip C, dar nu are suport pentru display, așa că degeaba îl iei pe acesta. Nu o să te ajute. Dezavantajul laptopului acestuia este că este mare, este greoi, dar în momentul în care l-ai scos din geantă, l-ai pus pe masă și l-ai deschis, fidelitatea și finețea cu care este construit, e bine, denotă o altfel de imagine. Denotă o persoană care e atentă la detalii și, bineînțeles, echipamentul pe care îl are în posesie. Revenim la acest laptop. Hai să scădem din calitate și să ne întoarcem foarte jos către acest Asus VivoBook pe care l-am menționat mai devreme. Un astfel de laptop se găsește sub 2000 de lei, undeva la 1500 de lei. Am un i3, am o placă video, însă este un 920 MX și un i3. Construcția, ei bine, nu este rea, dar nu este nici cea mai extraordinară. Am o selecție de porturi decentă
are flex și este destul de atrăgător pentru, să spunem, persoanele mai tinere. Inclusiv mie îmi place acest laptop pentru că este roșu și atât. E roșu. Vezi ce mișto arată asta că e roșu. Iar acum, pentru că am vorbit și de plăci video, există plăci video cu versiuni mobile de la Nvidia și de la AMD. Indiferent de la cine vrei să alegi placa video, caută pe internet benchmark-uri. Cel mai simplu este să cauți pe internet Nvidia MX130 benchmark și găsești foarte multe linkuri în care sunt comparate cu ceva mai puternic, cu ceva mai slab, sau poți să le compari cu jocuri, poți să intri pe YouTube, caută pe YouTube, pentru că cineva cu siguranță are configurația aceea și a făcut un test. Așadar, înainte să cumperi, caută benchmark-uri, caută videoclipuri, caută detalii despre produsul respectiv, intră pe forumurile producătorilor, Asus, Lenovo, Dell, fiecare are câte un forum dedicat special pentru discuții legate de produse și discuții legate de alte obiecte de interes. În încheiere, aș vrea să spun care a fost procesul de gândire în momentul în care eu mi-am ales laptopul și motivul pentru care acum câteva episoade am mai ales un laptop all-arounder, ca să spun așa, de la Asus. Dacă îmi dați skip back, nu știu, acum vreo 3 sau 4 episoade a fost review la acel laptop. Dar eu m-am gândit așa, ce fac eu cu laptopul? Editez puține fotografii la nivel basic, adică doar niște corecții de culoare. Asta înseamnă că am nevoie de un ecran Full HD cu o acuratețe destul de bună, însă știu că dacă vrei un ecran performant, te costă foarte mult. Așadar m-am mulțumit cu un ecran Full HD și atât. După aia mi-am dat seama, eu mă plimb cu laptopul, dar oriunde m-aș duce să lucrez, am și o priză. Așadar nu mă interesează neapărat autonomia bateriei, mă interesează cât de repede se încarcă bateria. După care am nevoie de putere de procesare imensă și am nevoie de placă video dedicată? Nu. Pentru că tot ceea ce pot face, pot să fac și cu placa video integrată. După care m-am uitat, am găsit acest Lenovo 330S. Este un home and office laptop, este entry level și ce mi-a plăcut cel mai mult este că are o construcție subțire, ramele acelea subțiri de jur împrejurul display-ului. Display-ul la rândul lui este Full HD, am 1 TB spațiu de stocare. Astea sunt ultimele cuvinte, pentru că și eu m-am amețit și probabil și voi sunteți la fel de amețiți, însă după ce stai să cauți foarte multă vreme și vrei să îi spui cuiva cum să-și ia un laptop, este imposibil, e ca și cum ai încercat să vorbești în câteva minute vreo 10-15 pagini de internet, de Wikipedia, de site-ul de la Intel, site-ul de la AMD și bineînțeles forumuri și așa mai departe. Însă am să las în descriere câteva linkuri utile, și anume linkuri către Intel cu ce înseamnă fiecare terminație la procesoare, linkuri către site-uri cu benchmark-uri și site-uri cu comparații și linkuri către pagina de Wikipedia, unde vei găsi acolo tot ce înseamnă Intel până la data aceasta. Fiecare serie, ce e, dual core, quad core și așa mai departe. În fine, hai, astea fiind spuse, eu am fost Dragoș. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și nu prețuri actualizate, pentru că momentan nu am făcut review la absolut nimic, a fost mai degrabă o discuție liberă. Tu cum înțelegi un laptop? Ce te determină pe tine să-ți cumperi un laptop? Lasă-mă să știu și ne vedem data viitoare. Salut!